Să respectați mesele principale ale zilei. Dragii mei, bine v-am regăsit, o nouă emisiune, Generația lui John. Cei care se află în aceste momente pe rețeaua de socializare Facebook, chiar dacă se află la muncă, acasă sau cine știe, poate sunt chiar în autobuz, că mai nou oamenii stau și pe Facebook în autobuz, că n-au altceva mai bun de făcut, pot intra pe Generația lui John și pot vedea acolo ceea ce am postat ultima dată. E vorba despre, nu l-aș numi chiar un mic concurs, ci mai degrabă un fel de invitație pentru cei care vor neapărat să fie atenți la nutriție. Atenție mare, mare de tot, pentru că sunt mulți oameni în ziua de astăzi care nu au grijă de sănătatea lor și nu au grijă pentru că nu sunt informați, pentru că nu există partea în care oamenii oferă o educație. Și uite așa, ajungem cu 20-30 de kilograme în plus și pe urmă ne văităm că vai mamă, nu arăt bine, nu mă simt bine, dar totul e din cauza noastră. Mai multe detalii puteți afla chiar pe Facebook, însă trebuie să începem să aprofundăm și emisiunea. Alături de mine este Mihai Banu. Bine te-am găsit! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație și mai ales țin să-ți mulțumesc pentru faptul că promovezi în emisiunea ta tinerii care au potențial din Ploiești și din județul Prahova. Păi, asta trebuie să facem atâta timp cât alți oameni nu au atenție spre tinere și spre oamenii cu mușchi și la creier. Trebuie să existe și o parte de genul ăsta. N-am înțeles niciodată de ce toată lumea spune bună seara în emisiunea asta, pentru că mi se pare că încă e zi sau... nu știu, probabil din cauza faptului că în studio este întuneric. Probabil, da, zic, băi frate, e seară deja, e încă zi. Bun, hai să vorbim 2-3 cuvinte despre tine. Mare importanță să ne spui ce vârstă ai, pentru că sunt câteva domnișoare care se uită la emisiunea asta și sunt curioase ce vârstă ai. E foarte important. Am 26 de ani. Mulți înainte. Da. Sunt instructor de fitness. Lucrez în acest domeniu de mai mult timp, dar de puțin timp de curând mi-am luat o diplomă prin care sunt atestat de către Ministerul Muncii și Ministerul Educației. Am făcut un curs special de specializare în București, în domeniul fitnessului, unde am colaborat cu doi din cei mai mari traineri din țară. Unul dintre ei, dacă se poate să-i spun numele. Poți să-i spui, domnul Cristian Felie, multiplu campion mondial în culturism, un om cu foarte mare experiență, și domnul Alexandru Pârvu Ionuț, unul dintre cei mai buni traineri din București. Da, hai să întreb eu ceva pe din acum. Spune-mi, de unde a început, cred că, pasiunea în principal pentru partea asta de fitness, de mișcare, de sport? Da, încă de mic am fost foarte energic, tot timpul mi-a plăcut să fac mișcare, am făcut foarte multe sporturi, am început ca majoritatea cu bicicleta, mai târziu am trecut la role. Prin perioada liceului am făcut tenis de masă, am fost și în circuitul de amatori, există un circuit de amatori la tenis de masă în România. Mai târziu, din diverse motive, fiecare am trecut de la un sport la altul, ca să zic așa. Am făcut biliard și ăsta l-am practicat la nivel de competiție, mai ales la câteva concursuri prin București. Mi-a plăcut foarte mult snookerul, cu toate că n-am apucat să-l practic la un nivel mai înalt. Așa, și mai târziu, începând cu vârsta de 23 de ani, din motive personale, ca să zic așa, am dorit să fac o schimbare în ceea ce privește fizicul meu. Eu eram foarte slab, eu sunt ectomorf, pentru cei care cunosc denumirea anatomică. Ectomorf, da. Sunt 3 tipuri de corpuri umane: ectomorful, mezomorful și endomorful. Ectomorful, îi recunoașteți, sunt foarte slabi, înguști la umeri, cu talie mică și iau foarte greu în masă musculară. Deci foarte greu. Tu în categoria asta te afli de fel. Da, exact. Și eu trebuie să muncesc și am muncit foarte mult pentru a pune masă musculară și în continuare este foarte greu. Pentru că ca ectomorf, dacă te lași, foarte repede se duce masa musculară și tot ceea ce ai muncit. Da. Endomorful sunt cei mai grași, ca să zic așa, mai solizi. Îi recunoașteți după încheieturi mai groase și la mâini și la picioare. Iar mezomorfii, ca să zic așa, sunt cei mai speciali oameni, au cel mai exemplar trup din lume. Când vor masă musculară, fac imediat masă musculară, nu se îngrașă mai deloc. Deci sunt oamenii perfecți, ca să zic așa. Și majoritatea din nivelul mondial, din topul mondial la culturism, sunt mezomorfi,
ca și Phil Heath, care este Mr. Olympia anul acesta. Eu, în personal, în Ploiești nu cunosc decât un mezomorf, un prieten foarte bun de-al meu. Nu-i dau numele, dar să cunoaște el, așa. Da, deci e ceva de rău? Adică e reclamă? Nu, dimpotrivă, e vorba de Dragoș, de la mine, de la sală, sigur știți pe ce, sigur se recunoaște. Suntem mulți chiar un pic geloși pe el așa, deci el poate să lase 2-3 luni de sală, să întoarce exact la fel. Deci, da, fă-mă să înțeleg un lucru. Este vorba de genetică, dacă la asta te referi. E greu de întâlnit un astfel de tip mezomorf? Da, sunt mai rari. Ce înseamnă mai rar? 1 din 10, 1 la 100 de oameni? Să spunem că din 21 de oameni, unul este mezomorf, 10 ectomorfi și 10 endomorfi. Cine știe ce exclusivitate? Da, majoritatea suntem ectomorfi și endomorfi. Deci, de exemplu, toți clienții mei de la sală sunt ectomorfi. Și motivele personale pentru care tu ai început să practici culturismul până la Fitness-ul, că culturismul este la un nivel mult mai înalt, nu mă pot cataloga la acel nivel. Care a fost? Partea asta în care vrei să pui... Da, eu mă simțeam foarte slab și eram foarte slab pentru înălțimea mea. La 1,88 aveam 70 de kilograme, deci aș putea spune cu un deficit de cel puțin 18 kg. Și în 2 ani, 2 ani jumate, cu multă muncă, alimentație sănătoasă, am ajuns la 90 de kg. Încă jumătate de an și am ajuns la 95 de kg. Ăsta a fost topul meu în greutate. Da. După 2 ani jumate, 3 ani aproximativ, mi s-a propus, pur și simplu mi s-a propus, de fapt m-am fost întrebat, de ce nu antrenezi? Și am zis, bă, uite, nu m-am gândit niciodată la ideea asta, dar sună foarte interesat, de ce să nu pot să ajut și pe cineva și în același timp să fac și un bani, evident. Am antrenat 2 oameni, 2 băieți englezi, care lucrau la o companie de petrol din oraș. După 3-4 luni aceștia au trebuit să plece din țară, au fost relocați la altă companie, la altă locație. O perioadă nu am mai lucrat în acest domeniu, ca să spun așa, am lucrat decât pentru mine. Și de curând, acum câteva luni, mi s-a propus din nou, am zis ok, sunt dornic, îmi place ceea ce fac și am zis dacă tot merg pe acest domeniu, de ce să nu mă și specializez? Am căutat niște cursuri speciale în București, am ales o companie care mi s-a părut mie că este mult mai interesantă, care oferă ceva mult mai productiv. Am început aceste cursuri, de curând am avut examenul care l-am luat cu brio, o diplomă care mi-a fost oferită, diplomă care este atestată de Ministerul Muncii și Ministerul Educației. Se obține greu diploma asta? Deci se dă un test, se dă un examen care durează aproximativ 2 ore și promovează decât cei care au făcut cel puțin 90% din răspunsuri corecte. Da, se referă partea asta de examen doar la studii sau și la partea de examen, antrenament, de nutriție? Partea de examen cuprinde mai multe domenii. Cuprinde domenii din anatomie, domenii din biomecanică, domenii din nutriție și, desigur, fitness-ul. Deci partea practică. Asta înseamnă să fie o probă practică. Ia să vedem, totuși există. Deci practica, după cum am spus mai devreme, am făcut-o cu un multiplu campion național. Adică ne-a spus exact cum se lucrează, ne-a învățat și niște șmecherii, ca să spun așa în ghilimele, care nu foarte mulți instructori le știu. Niște lucruri care te ajută să avansezi mai repede, să lucrezi mai corect și mult mai sănătos. Să nu existe accidentare în sală. Da, vezi tu, am mers în direcția asta plină de detalii, cum ai ajuns să te specializezi, dar eu nu sunt lămurit care a fost stimulul. De, ok, slăbuți, prea slăbuți, cum îmi spuneai, dar ce te-a motivat? Pentru că probabil sunt mulți tineri care ar vrea să ajungă cel puțin la fel ca și tine. Au toate variantele, chiar și posibilitatea să mă întreacă fără probleme. Corect, dar nu au acel motiv și poate tu inspiri, poate motivul pe care tu l-ai avut există și la ei, însă nu l-au descoperit, nu l-au exploatat. Da. Nu, ideea este să ai dorința ta. Deci să arăți mai bine, să atragi. Nu te simțeai bine cu tine, te-ai uitat în oglindă și zici, bă, dar parcă nu mai sunt eu, trebuie să fac o schimbare. Da, exact. La mine a fost altă idee. Eu în liceu eram foarte scund. Și la o greutate moderată, ca să spun așa. Pentru înălțimea respectivă arătam super ok, adică nu mă plângeam, nu eram nici model, dar era ok. În liceu am făcut foarte mult basket și m-am înălțat cam 30 de centimetri în 4 ani. Deci am luat foarte multă înălțime, făceam basket zilnic 2-3 ore. În schimb, greutatea mi-a rămas cam aceeași. Foarte puțin am crescut în greutate.
Și din cauza aceasta, pentru mine a fost un stimul, a fost un impuls. Dom'le, trebuie să am crescut în înălțime, trebuie să crești în greutate, ca să ajung la un raport corect între înălțime și greutate. Și că mă gândesc că sunt foarte mulți oameni care în ziua de astăzi speră să mai scadă în greutate și uite că există și un exemplu masculin, dom'le, eu vreau să mai pun. Să știți că sunt foarte mulți oameni, nu știu, am văzut că se merge foarte mult pe ideea asta de slăbire, este ok, probabil și din cauza fast food-urilor, așa, care ne strică alimentația și ne fac să ne îngrășăm, dar există și cazuri cu oamenii ectomorfi, cum ți-am spus, oameni slabi, care au nevoie de masă musculară, sunt aproape rahitici, ca să spun așa. Sunt cazuri mai rare, dar eu sunt un exemplu, eu am fost exact la fel, mai târziu o să vedeți o poză cu mine cum am fost când am început această activitate de fitness pentru mine și o să vedeți diferența, practic, adică o poză reală. Crezi tu că toată treaba asta merită efortul? Adică există partea de mulțumire? 100%. Deci fără îndoială. Deci există o satisfacție foarte mare atunci când vezi că se realizează ceva cu tine, cu corpul tău, cu mintea ta, în momentul în care tu avansezi. Și atunci când nu avansezi, important este să-ți păstrezi motivația, să mergi înainte, să știi că tragi pentru tine și nu pentru altcineva. Întotdeauna încerc să-mi încurajez și clienții și prietenii, chiar și necunoscuții pe stradă. Nu încercați să vă mai comparați cu altcineva. Nu încercați să vă comparați cu un culturist profesionist, nu încercați să vă comparați cu un prieten din sală. Încercați să vă întreceți pe voi, ca oameni. Încercați să fiți mai buni cum ați fost voi. Mai bun decât cel de ieri. Da. Eu sunt mult mai bun decât am fost acum 3 ani jumate. Din toate puncte de vedere. Sunt în cea mai bună formă din viața mea, aș putea spune. Și au apărut și rezultate care să demonstreze chestia asta. Da, știi, mie mi exprim foarte natural în momentul ăsta starea de bine, de wellness și mi se pare că există undeva o direcție foarte bună de echilibru, pentru că mi-e foarte greu să cred că stai foarte bine la partea de sală, de partea de cum să spun eu ție, de mișcare și partea de nutriție o lași baltă. Nu, în niciun caz, în niciun caz. Toate trei merg foarte bine în mână și ca să te lămuresc la care ce mă refer... că am zis două. Exact, tocmai aici vreau să ajung. Sunt 3 factori foarte importanti, indiferent că faci sport de performanță sau pur și simplu vrei să duci o viață mai bună pentru tine, da? Partea de nutriție, asta cred că este cea mai importantă, pentru că degeaba facem mișcare dacă nu le alimentăm cum trebuie, dacă după sală plecăm la un fast food sau la o shawarma, da? Partea de fitness, care este foarte importantă, să punem mușchi în mișcare, să-i trezim un pic la viață, mai ales pentru cei care au... ne oprim acum, punem un stop din ăsta foarte mic, țineți bine de tot ideea, scurtă pauză și revenim într-o discuție destul de importantă. Bună seara, iată ce puteți urmări în jurnal. Un tânăr de 20 de ani din Ploiești a murit strivit de un mal de pământ care s-a prăbușit peste el. Bărbatul căuta fier în zona Gării de Vest pentru a se întreține. Din nefericire, nu a fost observat la timp, iar medicii de pe ambulanță nu au mai putut decât să constate decesul. Polițiștii au declanșat o anchetă pentru a stabili cu exactitate cum s-a produs tragedia. Percheziții în această dimineață în Câmpina, București și Râmnicu Vâlcea, la domiciliile unor persoane suspectate de evaziune fiscală și spălare de bani. Membrii grupării vindeau uleiuri industriale pe post de motorină, fără să plătească TVA, accize sau impozit pe profit. 10 persoane au fost aduse la audieri, acuzate că au produs un prejudiciu care depășește 12 milioane de euro. Începând de anul viitor, ploieștenii care doresc să beneficieze de reabilitare termică prin programul primăriei vor trebui să contribuie financiar. Municipalitatea vrea să atragă fonduri europene, însă acestea nu vor acoperi toate cheltuielile. Cererile de finanțare se depun după 15 noiembrie. După 21 de ani de activitate, directorul Teatrului Toma Caragiu și-a dat demisia. Acesta și-a exprimat dorința de a lucra în continuare la teatru, însă pe postul de consilier artistic. Concursul pentru ocuparea funcției de director al singurului teatru din Ploiești se va organiza în maxim 4 luni de zile. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a declarat ziua de 13 noiembrie ziua informării preventive, așa că astăzi pompierii au împărțit pliante cu caracter informativ despre prevenirea incendiilor, pregătirea antiseismică și nu numai. Ziua informării preventive se organizează în fiecare lună, când data de 13 pică marțea. Nu pierdeți știrile Prahova TV de la ora 19:30, când vă aștept cu aceste subiecte, dar și cu alte informații.
Am revenit, generația lui John și oameni care au nevoie de nutriție, o alimentație sănătoasă, dar foarte mult antrenament și pe partea mentală, cel puțin așa văd eu lucrurile. Vreau să continuăm discuția pe care o începusem înainte de pauză. Deci, avem 3 elemente, sau 3 elemente de fapt. Cele 3 elemente care sănătate, vind mișcare, nutriție și mișcare, nutriție și odihnă. Și odihnă. Foarte, foarte important. Deci fără odihnă nu putem să facem nimic. Chiar vorbeam cu un prieten zilele trecute. Putem să ne antrenăm cu Arnold Schwarzenegger, putem să mâncăm cea mai bună mâncare din lume. Dacă noaptea nu dormim, corpul nu se poate odihni, nu se poate reface și nu am făcut nicio treabă. Dar să știi că sunt foarte mulți oameni care, din păcate, suferă de insomnii și n-au nicio explicație clară de ce se întâmplă treaba asta. Serviciul e undeva la vreo 8 ore pe zi, de luni până vineri, plus sâmbătă și duminică alte activități. Și uite așa, nopțile sunt mai mult pierdute decât dormite. Da, insomniile pot avea diverse explicații. Le recomand acestor oameni cel mai bine să consulte un medic specialist sau chiar și din nutriție. Contează foarte mult ceea ce mâncăm. Dacă avem o alimentație mai sănătoasă, clar corpul nostru se va simți mai bine și ne vom odihni mai bine. Sunt diverse aspecte, depinde. Poate unii oameni au problemă de sănătate sau alții pur și simplu din alimentație pot schimba chestia asta. Pe acest aspect trebuie cercetată. Da, cred că din punctul meu de vedere alimentația e cea mai importantă. Alimentația, clar, cea mai importantă. Bun, nu faci mișcare, nu te duci la sală, dar dacă tu nu mănânci ceea ce trebuie, și când spun ceea ce trebuie, nu ceea ce îți dorești tu, ceea ce miroase bine, ceea ce practic îți oferă proteine, vitamine, exact, ce mai trebuie. Fiecare om are nevoie de un necesar zilnic de vitamine, de proteine, de fibre, pentru a duce o viață cât mai normală. Ce părere ai de oamenii care se duc la sală și după sală bagă o shawarma? Că asta e expresia, bagă o shawarma așa, merge, chiar indicată. Păi explicația nu știu dacă am neapărat o explicație, dar cu siguranță nu se văd rezultatele ei. Și după o anumită perioadă fac sală câteva luni și după aia chiar îi se întreabă: dom'le, de ce nu am rezultate? Am făcut atâtea abdomene, am făcut atâtea exerciții și totuși nu se vede. Păi normal că nu se vede. Dacă tu după ce ai făcut sală te duci la un fast food sau la o shawarma. E mai rău pentru cei care servesc o shawarma, dar nu mai fac nici sală. Asta apropo de regie, care sugerează tot felul de idei. Păi puteți să vă uitați seara când ies tinerii sau nu neapărat tinerii de la cluburi, toți se opresc la diverse shawarmerii până oraș. Nu, dar asta e o greșeală foarte mare, e o strategie de marketing prost greșită, prost gândită. Deci gândește-te la unii care ar putea să facă niște bani buni, da? Pe timp de noapte, dar nu fac să shawarma, că asta e cea mai eficientă, e și scumpă din punctul meu de vedere, adică totuși e vreo 10-12 ron. Da, chiar și mai mult. Și mai mult, deci nu e bine. Spune-mi, dacă de mâine încolo un tânăr, un proaspăt căsătorit a pus un pic de burtică și vrea să scape de ea, cam în cât timp se scapă de burtică? Păi depinde foarte mult ce fel de om este. Discutam mai devreme de cele 3 tipuri de fizic. Dacă este endomorf, cel cu predispoziție către mărire, este un pic mai greu. Dar și aici se poate lucra. Deci avem un exemplu clar în culturismul mondial. Avem un endomorf, singur endomorf care îl cunosc eu, care a fost Mr. Olympia, Jay Cutler. Mult mai robust, foarte robust, dar a muncit foarte mult și a reușit. Deci dacă ai motivația necesară, dacă lucrezi la alimentație, lucrezi cum trebuie și te odihnești, rezultatele cu siguranță o să apară. Depinde, ai spus, tu m-ai întrebat de perioadă. Asta depinde de la om la om, depinde de cât de mult își dorește fiecare om. Poate într-o lună, în 2, în 3 luni. Pe mine să știi că mă sperie foarte tare, nu bărbații cât femeile care slăbesc mult într-un timp foarte scurt, gen în 2 luni scapă de 20 de kilograme. Aceste doamne fac o greșeală foarte mare, fac anumite diete, dacă nu le pot numi diete, ele pur și simplu renunță la mâncare, pur și simplu nu mai mănâncă. De la o mâncare, nu știu, când ar mânca într-o zi 100%, ajung la 20% din cât mâncau de obicei. Ce se întâmplă în acest caz? Corpul automat slăbește, pentru că dacă nu mai hrănești, slăbește. Dar tu în același timp nu-i mai aduci aportul necesar de vitamine, proteine și fibre, carbohidrați care corpul are nevoie. Tocmai de aceea înăuntru totul este stricat. Organele sunt slăbite. Spune omulețul că mănâncă prost și nu face deloc mișcare. Am înțeles. 2 chestii greșite.
Da. Dar cred că doarme bine, bine, de dormit doarme bine. Da, și dormitul ăsta bine, în momentul în care nu mănânci și lucrezi și nu lucrezi, nu faci mișcare, nu faci exerciții, de obicei adormi seara, ca să zic așa, tocmai din cauza faptului pentru că corpul tău este super obosit, super slăbit. Din cauza că nu i-ai dat să mănânce ceea ce trebuie, nu l-ai antrenat, mai ales pentru cei care au un job la birou, o muncă foarte sedentară. Nu fac mișcare, au probleme cu spatele, apar diverse probleme. Și tocmai de aceea este bine să lucrăm și la alimentație și la mișcare. Da, mi se pare că e nevoie de o educație în sensul ăsta și la nivel local, cel puțin, avem mai mult stimul negativ decât pozitiv. Adică eu cred că cei care se duc la sală nu se duc la sală din motive de domne, vreau să arăt mai bine. Nu. Cred că primul motiv e ăla în care oamenii deja au întâmpinat o problemă. Am o masă mult mai mare decât ar trebui, cu 10-20 de kilograme, trebuie să scap de ea, sau domne, n-am nici pic de musculatură, lumea îmi spune că mă bate vântul. Iar, o mare problemă. Da. Și omul se prezintă, adică mulți nu se duc la sală doar pentru că așa se simt ei mai bine. Da, nu, există un motiv clar și o problemă în spate. Și tare mult mi-aș dori ca după emisiunea asta să inspiri câțiva și bărbați, dar și femei, cât să lege bine de tot cele trei lucruri pe care le-ai spus. Atât alimentația, care mie mi se pare groaznică. În anul 2012, dacă te duci într-un hipermarket, e greu să ocolești mâncarea nesănătoasă, adică e aproape imposibil. Vin sărbătorile, că nu mai e mult. Și să nu spui tu mie că nu o să mănânci o sărmăluță, nu o să... Deci toate bunătățurile alea, e greu să te abții. Și sunt multe povești ceva de genul, domne, înainte de sărbători trag foarte tare, mănânc puțin, țin post, băi, dar în 3 zile de Crăciun frigiderul se golește. Iar un exemplu foarte, foarte greșit. Da, legat de această alimentație de sărbători, cum spui tu, eu nu spun la nimeni acum, domne, nu mai mâncați sarmale sau nu mai mâncați mâncări tradiționale. Se poate intra și în acest tip de mâncare, dar într-o oarecare măsură. Sfatul meu este nu mâncați 10 sarmale, mâncați 2-3. Vă faceți pofta, da? Asta propun eu. Iar în rest o mâncare mai sănătoasă. Eu aș pune foarte mult accent pe legume și fructe. Astea sunt mult mai sănătoase. Și că și acum, dacă mănânci mere, nu știu ce ți se întâmplă. Că îți provoacă nu știu ce și merele. Zic, băi, lasă încolo, că mine nu mai mâncăm nimic. Între timp, rog regia să pregătească ilustrația ca să și discutăm vis-a-vis de activitatea ta și de felul în care ai arătat la început, înainte să te ocupi de partea de fitness, și felul în care în acest moment activezi, felul în care arăți și felul în care te percep ceilalți. Că până la urmă și de asta e vorba. Deja vizualizăm pozele, să și comentăm un pic pe seama lor, fără să dăm reclamă de... Ce anume? Sunt pozele de la dans. Da, indiferent, okay. Nu. Începem cu pozele de la dans. Da, nu am menționat, dar eu fac și dansuri latine, iar acum puteți vedea câteva poze de la petrecerile de dans, unde eu împreună cu colegii, atât băieți cât și fete, facem diverse dansuri, cum ar fi salsa, bachata, zouk, merengue. Uite, pe asta vreau să punem un pic aici puteți vedea evoluția mea de când fac fitness. Prima poză este atunci când m-am apucat de sală, aveam 70 de kilograme la 1,88 înălțime, nu mă simțeam bine cu mine, am zis că trebuie să fac o schimbare și am început să lucrez. Norocul meu a fost că am lucrat cu oameni foarte competenți din oraș, oameni care m-au motivat și cu ajutorul lor, lucrând corect, având o alimentație corectă și o dignă pe măsură, ușor am avansat. Poza următoare, poza din mijloc, este la un an jumate după ce am început sala. Deja luasem în greutate aproximativ 10 kg. Iar poza a treia a fost vârful meu, ca să spun așa. Dar adică rezultatul. Da, vârful exact. Mai există în momentul ăsta, situația asta? Așa arăți în momentul ăsta? Aproximativ la fel. Deci în poza a treia, ca să vă spun exact, aveam 95 de kg, acum am 90 de kg.
Am mai slăbit un pic datorită unor sporturi care le practic, o să discutăm și despre ele. Eu fac sport, mai multe sporturi care le practic și în competiție. Și în aceste sporturi de contact care le practic în competiție trebuia să-mi fac o anumită categorie de greutate. Putem să mergem mai departe cu pozele. Foarte important de punctat acest aspect. Ai avut un exemplu de început, acum ai ajuns la un nivel. Am înțeles că această ești poză, imaginea unui salon. Imaginea unui salon de înfrumusețare și întreținere corporală din oraș. Știi ce e bine? Că până la urmă, dacă stai să te gândești, băi, am făcut ceva anume, e o pasiune, dar sunt niște oameni care mă trag de mânecă și spun, băi, uite, chiar se poate, chiar mi se și monetizează afacerea asta, ca să zic așa. Spune-mi cât de des ești abordat pe partea de afacere, domne, vrei să fii imaginea nu știu cui sau ai contract de exclusivitate? Cum se întâmplă? Am înțeles. Nu, deci acest contract, această colaborare care am avut cu acest salon în care sunt imaginea salonului, eu împreună cu o domnișoară, a fost un caz unic. A fost destul de recent, acum câteva luni. Eu m-am axat foarte mult în continuare pe dans. Îmi place foarte mult dansul. A început ca o curiozitate, hobby, acum pot spune chiar că este o pasiune de-a mea și nu mă pot lăsa, ca să spun așa. Iar pe viitor, cine știe, poate o să aprofundez și acest sport mult mai mult. Dar tu arzi foarte multe calorii. Da, foarte multe. Frumos la sală, te duci și dansezi, te duci apoi la nu știu ce salon de înfrumusețare. Când mai ai timp de stat, domne, acum stau și eu, mă relaxez. Păi nu stau decât noaptea când dorm, atât. În rest nu prea stau. Bine, stau și când mănânc, evident. Îmi rezerv tot timp pentru mesele importante ale zilei. Ce spuneai tu de ars calorii, eu am foarte multe antrenamente care acumulate toate reprezintă cam 24 de ore de mișcare pe săptămână pentru mine. Adică din 7 zile, o zi este alocată sportului. Bine, împărțită evident normal. Oricum, e foarte mult, adică e foarte mult, dar e și foarte bine. Da, eu mă simt foarte bine, sunt foarte energic, nu am stări de oboseală și nu am schimbat nimic deocamdată. Adică vreau dimpotrivă să avansez la fiecare domeniu care îl practic. Da, cred că tu ai încă o motivație foarte clară, adică mă gândesc că sunt oameni care ajung să arate într-un anumit fel și până zic, dom'le, aici mă opresc, nu mă mai interesează. Însă să te duci să activezi și pe partea de dansuri, să ai și partea cu fitness-ul, să ai și anumite tipuri de lupte, adică, cum să spun, îmbini foarte multe lucruri și le faci și bine. Că sunt mulți care se apucă de 10 lucruri și nu termină niciun lucru. Da, renunță la toate, că, dom'le, nu se pupă. Nu, eu consider că atât timp cât îți place un anumit domeniu foarte mult și ai unde să-l practici, ai oameni competenți care te învață, care sunt alături de tine. Da, aici o poză de la petrecerea de Halloween, care a fost de curând, cu toată lumea deghizată. După cum spuneam, atât timp cât îți dorești cu adevărat ceva, nimic nu poate. Mulți spun, domne, nu am timp, aș vrea să fac, dar nu am timp. Eu spun altceva, atât timp cât îți dorești cu adevărat, îți faci timp. Deci eu am timp să fac 5 sporturi diferite și aș mai avea timp. Dacă ar mai apărea ceva interesant pentru mine, mi-aș găsi timp. Dar deocamdată nu și vreau să le fac pe astea la un nivel cât mai bun. Da, poate vine cineva și te contrazice, domne, 12 ore pe zi stau în fața calculatorului și asta e meseria mea și apoi sunt obosit, vreau să dorm. Mai am și copii, mai am și nevastă, când să le fac pe toate? Da, într-adevăr. Interesant exemplu care mi l-a dat, am un prieten foarte bun care este programator și care chiar asta face. Deci toată ziua stă pe calculator și discutam cu el zilele trecute, nu se simte deloc bine, a început să ia în greutate și i-am recomandat să fac, el locuiește în București, nu locuiește aici, că altfel l-aș fi ajutat eu. I-am recomandat un trainer bun din București, o sală bună unde să facă mișcare și de 3 ori pe săptămână, de 2 ori pe săptămână, o singură dată pe săptămână, tot este bine. Tot este bine să punem un pic mușchii în funcțiune, da, să-i trezim la viață, pentru că noi dacă stăm tot timpul pe scaun, ce se întâmplă? Mușchii se atrofiază. Oasele se slăbesc și de acolo apar și alte accidentări. Da, cred că tu ai descris în aceste momente un caz majoritar. Nu prea mai băgăm mușchii în seamă, nu îi mai băgăm nici pe aia de la creier, din păcate. Și cred că aici e marea durere. Uite, Mihai ne scrie, sarmalele egal mâncarea mea preferată. Am înțeles. Ce faci cu acest gen
de oameni. Nu știu exact la ce se referă, adică ce înseamnă de 3 ori pe săptămână sarmale. Am înțeles, înseamnă în care cineva care gătește foarte multe sarmale. Asta, vezi, deci totuși există și partea asta bună. Adică trebuie să ne gândim că oamenii s-au obișnuit cu anumite alimente, s-au obișnuit cu un anumit stil de viață și e greu ca de mâine încolo să vină un Mihai Banu sau un orice alt om și să spună: băi nene, faci prost, faci greșit ceea ce faci. Nu, știi ce se întâmplă? Scuze că te întreb. În momentul în care ducem un stil de viață nesănătos, cu alimentație proastă, fără exerciții, fără odihnă, în momentul acela apar și probleme de sănătate. Și în momentele în care apar probleme de sănătate, nu mai trebuie să convingi pe nimeni. Sau să dar ce ne facem dacă sărmăluțele alea nu au cauzat până acum nicio problemă? Adică sănătatea e în regulă. Evident că nu cauzează în timp, se adună în timp. Asta nu înseamnă că acum dacă mâncăm o porție de sarmale, ne-am greșit imediat. Da, vorbim mai multe cu și despre sarmale, fitness, sport, cultură și ce mai doriți, dar după o scurtă pauză. În fiecare dimineață vrei să afli tot ce s-a întâmplat sau ce urmează să se întâmple în jurul tău. Ziarul Prahova, cotidianul cu cel mai mare tiraj din județul nostru, te ține la curent cu cele mai importante evenimente în materie de politică, economie, social, cultură, sport și investigații. Cele mai noi știri sunt și online pe www.ziarulprahova.ro. Ziarul Prahova, liderul presei prahovene. Muzică live, preparate cu specific național și internațional, masă caldă de luni până vineri, servire promptă, eleganță. Toate acestea numai la restaurant Boccaccio, perfect pentru întâlniri de afaceri, mese festive, întâlniri romantice, nunți sau botezuri. Boccaccio, strada Goleș, numărul 25, în incinta fostului restaurant Boulevard, telefon 0740 111 271, vă așteaptă în fiecare zi între 10 și 24 pentru o experiență culinară completă. Preparate rafinate, servire ireproșabilă și ambient elegant. Orizontul e acolo unde vrei tu să fie. Limitele sunt unde crezi tu că sunt. Tot ce facem, facem pentru tine și pentru toți cei care vor veni după tine. La Caproni, fiecare metru cub de beton și mortar produs și livrat este un pariu cu viitorul. Viitorul foarte îndepărtat. Tehnologie de ultimă generație pentru toate generațiile următoare. De la Caproni, specialistul în betoane. Deatec Auto efectuează inspecții tehnice periodice la toată gama de autovehicule, dar și la motociclete. Singura firmă din Ploiești autorizată pentru această categorie. Servire promptă, prețuri avantajoase. Deatec Auto, strada Gheorghe Grigore Cantacuzino, numărul 340A, lângă spălătoria Harold. Telefon 0244 550 324. Îți place să faci mișcare în fiecare zi pentru energie și sănătate sau vrei un program complet de slăbire și tonifiere? Freeline Centro Fitness îți pune la dispoziție aparatură de ultimă generație, cursuri de pilates, spinning, fitboxing, aerobic, gimnastică liberă și step, toate pentru armonia ta fizică. Freeline Centro Fitness te așteaptă în sala din complexul Malul Roșu sau în sala de pe strada Gheorghe Grigore Cantacuzino, zona Podul Înalt, alături de instructori profesioniști pentru a te ajuta să fii în formă. Pentru siguranța ta și a mașinii tale, societatea Chedra SRL îți asigură inspecții tehnice periodice, indiferent că deții autoturism, camion, tractor, remorcă, semiremorcă sau ATV. Chedra SRL îți stă la dispoziție cu specialiști și servire promptă. Chedra SRL, strada Rudului, numărul 262, în incinta Transchim. Telefon 0344 801 845.
De acum nu mai ai nevoie de televizor ca să vezi cele mai importante știri locale, cele mai bune emisiuni și cele mai interesante transmisii sportive. Bine ai venit pe noul www.prahovatv.ro. Aici poți să urmărești în direct emisiunile preferate, indiferent dacă folosești un calculator, o tabletă sau un telefon mobil. Ai ratat știrile sau vreo emisiune favorită? Nu-i nimic! Ai înregistrarea pe site, disponibilă imediat după difuzarea la TV. Nu trebuie decât să accesezi secțiunea emisiuni, să selectezi producția preferată și data difuzării. Dai play și te bucuri de cele mai bune programe ale postului nostru. Cu Prahova TV îți faci programul așa cum vrei. Prahova TV este cel mai urmărit post local de televiziune, potrivit studiilor efectuate de către IRES și Dedalus Millward Brown. Mulțumim! Petrolul dorește să încheie în forță turul de campionat. Vineri, de la ora 21:30, pe Ilie Oană, băieții lui Cosmin Contra întâlnesc șepcile roșii de la Universitatea Cluj. Ardelenii sunt în căutare de puncte, însă lupii nu vor să se despartă de pozițiile fruntașe. Vino la meci și susțineți favoriții în drumul către victorie. Spectacolul este din partea casei. Ai petrolul, ai petrol. Nu rata altfelul de săptămâna aceasta. Departamentul de investigații redeschide cazul austrienilor acuzați de furt, înșelăciune și violență, dar declarați adevărate modele sociale de către o judecătoare din Dâmbovița. Răzvan Angelescu are revelații după ce însuși Dumnezeu i-a scos în cale o femeie care vorbește cu moaștele din România. Pagina de sport din această săptămână te familiarizează cu dicționarul. E dedicată antrenorului petrolist Cosmin Contra și e interzisă minorilor. Altfel, se eliberează fără rețetă în fiecare vineri de la toate chioșcurile Prahova Infopress. Pentru cei dependenți se recomandă accesări zilnice pe www.altfel.ro pentru texte care nu vor vedea niciodată lumina tiparului. Da, pe parcursul publicității am tot râs, zâmbit, vorbit. Am aflat și cât de ușor se poate scăpa de burtă. Aviz tuturor tinerilor care vor să arate bine, trebuie neapărat să îmbine și somnul și alimentația, ba chiar mai mult de atât trebuie să ducă și la sală. Deja sunt foarte multe lucruri pe care frumusețea asta le pune pe primul loc. O să ajungem la un moment dat în starea în care avem grijă de corp, da, mai puțin de sănătate. Și acum trebuie să te atac un pic, să-mi spui cât de sănătos te simți. Sunt în cea mai bună formă în viața mea, chiar de curând mi-am făcut analizele. Vreau să vă spun că, nu știu dacă știți... Știți, îmi zici mie sau știți? Știți toată lumea. Așa. Nu, ție spun, ție, nu știu. Că mă simt imediat bătrân, da. Și știi cât de ciudat poate fi. Fiecare om are o vârstă, cea care este trecută în buletin, da? În schimb, vârsta metabolică este vârsta organelor tale. Cum se zice? Am auzit că există un aparat care măsoară vârsta asta metabolică. Este un aparat foarte special, unde m-am măsurat de curând și vreau să vă spun că, deși vârsta mea în buletin este de 26 de ani, să nu zici că ți-ai zis că ai 16. Vârsta metabolică este de 12 ani. Deci un aparat foarte, foarte profesionist adus în afară. Deci mă simt foarte bine, sunt foarte odihnit, tot timpul plin de energie. Și noaptea de obicei mi-e greu să mă bat la somn pentru că încă mai am energie. Dar știi, mă mai gândesc la un lucru. Acum un copilaj de vreo 12 ani stă cam 12-14 ore în fața unui calculator dacă nu e supravegheat, mănâncă numai porcării. Da. Adică ce să înțeleg, comparația asta e cu un copil de 12 ani de acum 10-20 de ani sau cu un copil rebel din 2012? Un copil de 12 ani în stare perfectă de sănătate. Am înțeles. Bun, fitness, am zis de fitness, da. Și am spus, zic eu, suficient cât să atragem pe partea asta. Am vorbit un pic și despre partea de nutriție. Mă interesează să abordăm un pic partea cu luptele. Da. Că deja devii periculos și trebuie să ne gândim. Unde e violență, unde e pasiune, unde e muncă? Niciun caz violență, niciun caz violență. Da, la 2 ani după ce am început lucru în sală, fitness-ul, am început să lucrez, să fac kickbox cu unul dintre cei mai mari luptători, cel mai bun antrenor de kickbox din oraș, Marian Jilăveanu. Am lucrat cu el aproximativ 1 an jumate. Între timp, în ianuarie, exact în ianuarie în acest an, am început să fac jiu-jitsu brazilian. Jiu-jitsu brazilian este o luptă la sol, cu kimonouri asemănătoare cu cele de la judo. Am ca antrenor pe Daniel Boghici, un om foarte, foarte deosebit, care s-a antrenat în San Diego, în America, cu oamenii foarte, foarte profesioniști în acest sport. Și
Și de curând am participat la Cupa României în jiu-jitsu brazilian, care s-a ținut în București, cea mai prestigioasă competiție de jiu-jitsu brazilian din România, unde au apărut și rezultate, atât din partea mea cât și din partea colegilor. Spune-mi, din momentul în care te-ai ocupat de lupte, ai avut măcar pentru un moment partea de frustrare, de violență, pentru că sunt mulți care se apucă de această activitate doar să-și determine așa zi și dușmani să plece, să aibă o distanță. Nu, ce se întâmplă? S-a întâmplat exact invers. Deci eu până să fac lupte, eram un pic nervos, ca să zic așa. Mă enervam foarte repede, mă supăra cineva în trafic, chiar mă enervam. Dacă nu mi-eșea ceva sau stăteam prea mult la o coadă, iar mă enervam. Vreau să vă spun că din momentul în care am început să fac aceste activități, practic sunt foarte, foarte relaxat, foarte liniștit, nu am avut nicio altercație cu nimeni, nu mă feresc de scandaluri, de probleme, dimpotrivă, chiar îmi dau seama. Deci acum am reușit să anticipez. Dacă văd pe cineva predispus într-un club sau într-un bar care are chef de scandal, ca să spun așa, pur și simplu îmi iau prietenii sau prietena și plecăm în altă locație fără să avem probleme. Noi, sportul te educă, atât fizic cât și mental. Vezi, am avut dreptate, zic eu, adică undeva acolo exista partea aia de frustrare, doamne, existau niște nervi, tensiune, însă e foarte bine, mai ales pentru cei care, din păcate, zic eu, au mult prea multă energie și o canalizează greșit, să practice un astfel de sport ca atunci când ajung într-un anumit loc, într-o anumită locație, să se comporte civilizat. Nu dau exemplu că tu nu te-ai comportat civilizat înainte, nu. Dar spun că sunt și exemple de genul ăsta și poate dăm o direcție mai bună. Băi, uite, există. Deci dacă eu chiar vreau să dau cu pumnii, dau într-un sac, dau într-un mediu organizat, controlat, da, cu niște reguli. Și toate sunt bune și frumoase. Cu protecție, cu oameni specialiști care știu exact ceea ce fac și au grijă de tine să nu te rănești, dimpotrivă să lucrezi corect, să avansezi. Mă gândeam așa, dacă te văd în club și vin și alți oameni care se leagă de tine, eu nu cred că își permite 1,88, adică nu, totuși sincer, mai dificil. Sincer, mă cunosc cu majoritatea din oraș, cu majoritatea sunt în relații foarte bune de prietenie și dacă să presupunem că ar fi vreun individ puțin sub influența alcoolului, care ar căuta scandal, pur și simplu îi strâng mâna, îi spun că mă retrag și schimb locația fără probleme. Nu vreau să am altercații. Vrei să fii tu fair play pe partea asta? Da, nu. Am înțeles. După cum ți-am zis, sportul te educă. Eu vreau să practic sportul, nu vreau să-l fac la nivel de luptă de stradă. Da, nu, aici e paralela pe care vreau să o punctăm. Putem să și pregătim materialul video, să-l vizionăm în timp ce vorbim mai multe despre lupte. Spune-mi despre materialul pe care îl vizionăm. Care e legătura, ce se întâmplă? Am înțeles. Deci filmarea pe care o să o vadă telespectatorii chiar în aceste momente rulează, ca să știi. Este de acum 2 săptămâni de la Cupa României, Cupa României în jiu-jitsu brazilian. Mă puteți vedea în stânga, îmbrăcat în kimono alb. Adversarul meu, pot spune chiar că era un instructor de jiu-jitsu brazilian din orașul Tecuci, un foarte bun luptător, dar în acest meci am fost un pic mai bun ca el. Am încercat să-l trag, a fost o inversare de locuri. Dar care e ideea? Trebuie să-l aduci într-un anumit loc? Nu. Ideea acestui sport în lupta la sol este aceea de prize. Se fac prize de submisie adversarului, prize la gât, la mâini sau la picioare. Exact, trebuie imobilizat și pus într-o situație neconfortabilă pentru el, astfel încât să fie nevoit să cedeze. Și practic în câteva secunde unul dintre noi va ceda și veți vedea care. Presupun că în acest caz n-ai cedat tu, pentru că nu dai să aduci un exemplu negativ pentru tine. Nu pica acum s-au inversat un pic locurile, îl țin în semigardă, asta înseamnă că îl țin cu ambele picioare de un singur picior de-al lui, iar în momentul inversării eu am reușit să-l prind cu mâna dreaptă, să-l prind de culerul kimonoului, l-am prins foarte bine și el, din păcate, nu mai poate să iasă, iar în curând o să urmeze o strangulare, așa se numește procedeul, iar adversarul în curând va ceda. După cum o să vedeți, scoate mâna și va renunța. Aha, faptul că a bătut, am înțeles. În acel moment, arbitrul a întrerupt meciul, acordându-mi mie victoria. Și dacă nu putea să miște din mână, ce se întâmplă? Nu, se mișcă ori din mână, ori din picior, ori strigă, sunt mai multe variante.
Am înțeles. Da. Până la urmă, și vreau să vă spun, nu știu dacă se vede, singura accidentare la această unghie, un pic unghia neagră. Am fost foarte norocos, am scăpat bine. Am avut colegi care au plecat cu mâinile prinse, foarte lovite. Să înțeleg că există și un risc. Există un risc. Se poate ajunge direct la 112? Nu, n-aș merge până acolo. Din câte știu eu, nu a murit nimeni în toată această lume din acest sport. Nu se moară, dar Doamne ferește, o mână ruptă. Da, se mai pot întâmpla accidente. Este tot până la urmă un sport de contact. Mie mi se părea că sunt niște strategii de imobilizare foarte, foarte eficiente. Da, exact. Și tocmai asta. Hai să pregătim, ai acolo în mapa ta, ai diplomele, da? Da. Am să doresc detalii pe ele și să avem o notă explicativă. Da, sigur. Ce și cum. Am două diplome. Prima diplomă este cea de instructor de fitness. Să ținem la cameră să se vadă. Văd acolo că sunt 180 de ore de curs. Presupun că atâtea ore au fost necesare pentru cursul acesta. Am participat la 180 de ore de curs care s-a obținut pe durata 3 luni, unde am lucrat cu cei mai buni profesioniști din domeniul fitnessului. Practic am făcut-o cu Cristian Felie, multiplu campion național în culturism. Iar partea de teorie am făcut-o cu Alexandru Pârvu, un foarte bun instructor din București. Bun. Asta ar fi prima diplomă și iar a doua diplomă este diploma din dans, o diplomă mai mică, aș putea spune. În momentul în care am absolvit grupa de începători la dans, am trecut la nivelul de intermediari și de aici încolo ușor mai avansăm. Asta îmi place, că pe lângă faptul că activezi în anumite domenii, da, există și partea în care tu ești apreciat. Dom'le, uite, sunt niște oameni care au pus o semnătură, care mi-au oferit o diplomă. E ușor să ajungi să ai diplomele astea sau... Nu este ușor să ajungi, important este să fii dedicat, să-ți placă foarte mult ceea ce faci și să te implici, pentru că nu poți să te duci la un curs de dans sau la un curs de fitness o dată la 2-3 săptămâni și să ai pretenția ca la sfârșit să fii apreciat, să primești diplomă. Nu este posibil așa ceva. Dacă nu ești dedicat, șansele de reușită sunt foarte mici. Adică câți oameni din România au o astfel de diplomă? În ceea ce privește fitness-ul, din câte știu eu, nu sunt foarte bine pus la curent, dar din câte știu eu, foarte puțini din cei care practică au și o diplomă de acest nivel. Majoritatea pur și simplu au început lucru în sală, își ajută câțiva prieteni în schimbul la ceva bănuți. Eu am vrut să mă specializez atât pentru mine, să știu eu mai bine, cât și ca să ofer clienților mei cele mai bune informații. Și practic este un respect reciproc, adică uite, am făcut niște studii în aceste domenii, sunt certificat, adică mi se pare importantă și experiența, dar nu putem neglija partea de educație. Dom'le, știu ce se întâmplă, nu dai niște indicații, mai trage încă o oră, dar nu ai idee ce se întâmplă. Băi, mai trage o oră pentru că, sau în funcție de fiecare corp în parte, sau mai știu eu, grupă sanguină mai nou. Adică sunt niște lucruri pe care trebuie să le punem la punct înainte să fie prea târziu. Vin cu o întrebare dificilă. Și atât de dificilă încât nu vreau să te supere. Cum reziști? Eu cred că ai o priză la public. Eu cred că undeva pe acolo ai sute de fane în Ploiești, că spuneai că aproape și tot Ploieștiul. Deci mă gândesc că undeva pe acolo sunt suficiente admiratoare care nu-ți dau pace. Acum tu poți să mă contrazici sau poți să mă aprobi, dar trebuie în ambele cazuri să-mi detaliezi. Am înțeles. Nu știu câte fane am, ca să zic așa, că nu mă consider o vedetă sau am văzut că 700 sunt numai pe sala de fitness, adică... Da, 800 chiar. 800. Da, nu, ideea este că oamenii și nu numai fetele, atât și băieții, în momentul în care văd pe cineva competent, pe cineva care are rezultate și nu doar vorbește, în momentul acela oamenii te apreciază. Și de acolo apar și rezultatele. În momentul în care ești apreciat, ești căutat, dacă oamenii care te-au căutat și cu care colaborezi, fie pe fitness, fie pe nutriție, dacă ei sunt mulțumiți și au rezultate, atunci îți fac recomandări și așa apar și sutele de like-uri, cum ai spus tu mai devreme. Am crezut că ai făcut niște concursuri și ai dat nu știu ce lucruri valoroase pentru un like. Nu. Mai există și strategii de astea sau ai cumpărat like-urile? Nu. Sunt like-uri, majoritatea sunt de la oameni din Ploiești, adică
Adică știi care e treaba like-uri verificabile, ca să zic așa. Da, nu că sunt unii, bă, lasă-mă, că tu ți-ai cumpărat like-urile, nu e bine. Să ai 800 de like-uri pe o astfel de activitate și like-urile să vină în majoritate numai din Ploiești, cred că e un început bun. Da. Adică mi-aș dori ca mâine activitatea ta să fie foarte bine monetizată, pentru că de asta promovez astfel de tineri în emisiune, ca ei mai departe să aibă ceva în portofoliu, să aibă partea aia de motivație, să fie băgați în seamă, să fie vizibili și în felul ăsta să nu zică mâine, păi am tras de fiară degeaba sau am dansat degeaba. Și nu e bine. Pentru toate fanele, nu, apropo, nu, facem altfel că nu merge. Cum te găsește lumea pe Facebook? Sunt trecut Mihai Banu. Dacă eu acum caut Mihai Banu pe Facebook, te găsesc, da? Mihai Banu pe Facebook. Probabil mai există și alți băieți cu acest nume. Pe mine o să mă recunoașteți. E o problemă dacă mai există și ei sunt primii în căutări. Nu, ești tu și cu o tânără domnișoară. Da, cu o colegă de la dansuri. Tânără domnișoară. O colegă de la dansuri, o fată cu care mă înțeleg foarte bine la dans, o fată deosebită. Da, și apar într-o poziție de dans, într-o aplicare de la dans, așa mă puteți recunoaște. Și pentru mai multe informații, ori legate de fitness, ori legate de nutriție, ori legate de starea de relație, trebuie să intrați pe Mihai Banu și acolo vedeți dacă sunt mai multe detalii de oferit sau nu. Nu vă spun dacă este într-o relație sau nu, pentru că e bine ca omul să intre pe Facebook, scrie acolo Mihai Banu. La fel de ușor găsesc cei care utilizează Facebook-ul și care sunt interesați, găsesc și informații legate de fitness, de partea de dans, partea de lupte, partea de sport, poate sunt doritori care vor să facă kickbox sau jiu-jitsu brazilian, sportul care practic eu. Oricând, fără probleme, orice informație pot să mă contacteze. Și acum ultima întrebare, o întrebare ca la interviu. Unde te vezi peste, nu știu, 5 ani, hai 4 ani, ca să fie cu suma aia rotundă de 30? Peste 4-5 ani. Mă văd tot în Ploiești, tot în Prahova, ca să spun așa. Și mi-ar place foarte mult, deși este foarte greu în ziua de azi și foarte costisitor, mi-ar place ca pe viitor să-mi fac sala mea de fitness. Dar nu e atât de dificil, să știi, trebuie să găsești un sponsor. Da, exact. Eu nu prea îmi place ideea de sponsor sau... Trebuie, nu așa funcționează lucrurile, nu e greu. Adică dacă ai un... Depinde de ce condiții pun acest sponsor, pentru că sunt anumite condiții de returnare a banilor, de returnare a investiției pe o anumită dobândă care se poate oferi. Da, sunt mai multe criterii aici. Tu ești partea omului diplomat. Dom'le, haide să spunem lucrurile mai frumoase. Da, eu am terminat și facultatea de management și probabil de aceea... În felul ăsta încerci ușor să ajungi unde vrei tu, unde țintești și eu cred că o să reușești. Mulțumesc frumos. Prezinți lucrurile într-o manieră pozitivă și ăsta e un prim plus. Eu chiar mă simt bine și chiar simt că avansez. Ușor în fiecare zi simt că sunt mai aproape să-mi ating țelul. Da, acum mă gândesc tare mult la oamenii care după emisiunea asta se vor duce să mănânce. Dar nu e nimic rău în a mânca. Și oamenii din spatele camerei au început să râdă, semn că mai sunt foarte mulți care au o foame prezentă. Bun, îți mulțumesc foarte mult că ai fost prezent în emisiunea Generația lui John. Te mai aștept în momentul în care, nu știu, îți deschizi o sală sau cu siguranță, câștigi un mare concurs. Că și astea sunt lucruri pe care mi le doresc din suflet să le afișez și care, vorba aia, au nevoie de promovare. Da, mulțumesc. Cam până ianuarie o să mai apară alte competiții și de dans și de lupte. Deci după Crăciun, după ce am mâncat, după ce am băut apă plată cu lămâie, după ce burtica s-a ridicat, semn clar că n-am avut grijă de noi, putem să ne uităm din nou la Mihai Banu, indiferent că e vorba de Facebook sau în realitate, și să înțelegem că e bine să avem grijă de noi și pe interior, dar și pe exterior. Sunt John, ne auzim și mâine de la 16:45. Pa, pa! Budureasca, vinul nobile românești, vă prezintă Arta vinului.